Ne spune aici Marius, cripto e un Caritas la nivel global. Cripto egal zero utilitate. Hai să vedem, este așa sau nu e așa? În primul rând, dacă am stat să o gândim logic, nici internetul, nici banii nu au utilitate reală. Singurul lucru pe care îl oferă este atenție și încredere. Și acum o să mai vină persoane și zică, da, dar banii au în spate, au nu știu ce, au... Nu, banii au în spate taxe. Și țările care sunt cele mai puternice sunt puternice pentru că știu să-și impoziteze populația cât mai bine. Ei bine, biciul din antichitate care se dădea în sclavi, astăzi nu mai este bici. Este dobândă pe termen cât mai lung. De fapt, dobânda este vânzarea timpului și nu ar trebui ca nimeni pe pământul ăsta, efectiv, să-și permită să vândă timp din viitor. Pentru că, de fapt, asta este dobânda, este un furt al timpului din viitor. Dar revenind un pic, că cripto este un Caritas la nivel global. Toată economia, de la cea mai mică țară până la cea mai mare țară, este un Caritas, care se bazează pe consum, pe clasa muncitoare care produce mult și este plătită foarte puțin, și pe clasa foarte bogată care știe cum să controleze pe partea politică, pe partea de armament, pe partea de energie. Ei bine, toată economia este un Caritas. Dar ce mulți nu vor să înțeleagă, pentru că în subconștientul nostru știm că toată chestia asta este o schemă Ponzi, este că nu vrem să participăm. Dar fără să nu vrem să participăm, oricum participăm că trebuie să folosim banii, ca să cumpărăm, ca să străim, ca să avem energie, ca să supraviețuim. Deci, practic, că vrei, că nu vrei, din naștere ești băgat cu forța în această schemă Ponzi. Deci trebuie să înveți cum să o joci, indiferent că este cripto, indiferent că este bursă, indiferent că este economie în viața de zi cu zi. Așa, cripto nu neapărat că este o schemă Ponzi, pentru că toată economia este o schemă Ponzi, pur și simplu, cea mai mare problemă a pieței cripto este că nu există o autoritate care să-i ardă pe aia care îi fură bani, bă băiatule, pe aia care dau țepe de zeci de milioane, pe fondurile alea mari care fac wash trading, de scot toată seva din exchange-uri, pe exchange-urile acelea care efectiv nu te lasă să scoți banii dacă ele intră în faliment. Deci chestiile astea trebuie rezolvate. Că dacă ar fi fost astea rezolvate, ar fi fost mult mai frumos. Și la partea de utilitate, da, într-adevăr, 99% din proiectele pe cripto nu au pic de utilitate. Sunt foarte puține care au utilitate și de asta și multe proiecte de zeci, sute de miliarde de dolari, companii foarte mari de zeci, sute, miliarde, efectiv, folosesc proiecte de pe cripto, dar foarte multe nu sunt folosite pentru că, da, nu au utilitate, pentru că singurul produs pe care l-au ele sunt monedele și atât. Și nu doar că nu au utilitate, nu au transparență. Proiectele cripto nu au transparență și pentru că nu au transparență îți asumi riscuri foarte mari. Dacă vrei să începi să investești, nu începe cu cripto. Investește în lucruri sigure. Și cel mai sigur lucru este